Bună ziua, dragi telespectatori, și bine ați revenit la Recipioni. Astăzi avem un invitat special, pe domnul profesor George din Delegan, care ne-a adus aici în studio unul dintre cele mai frumoase seturi de șah, aș putea spune, pe care le-am văzut, deși joc șah de foarte multă vreme. Domnule din Delegan, care este istoria și misterele din spatele acestui set? Bună seara dumneavoastră și ascultătorilor noștri. Vă mulțumesc în primul rând pentru invitație. Întotdeauna este o plăcere să vorbești despre pasiuni, pentru că pasiunile fac parte din viața noastră și suntem de multe ori mai atrași de ele decât de alte lucruri. De aceea eu mă simt foarte bine astăzi aici alături de dumneavoastră în fața unui set de șah deosebit. De ce este deosebit? Nu neapărat prin valoarea lui ca atare, deși unele seturi de șah pot avea o valoare destul de substanțială, cât prin ceea ce reprezintă și prin faptul că are o istorie. În lumea colecționarilor de șah, acele seturi care au istorie reprezintă cu totul altceva. Această istorie poate reprezenta, de exemplu, un șah care a fost la un turneu mondial, la care a jucat un campion mondial, care a apărut în diferite filme, care a apărut în anumite poze, care a fost a cuiva important sau a reprezentat ceva important pentru mișcarea șahistă. De aceea să ai un set de șah care are o istorie pe care o poți și documenta este extraordinar de important. Din păcate, și spun din păcate că ăsta este adevărul, în România nu stăm atât de bine în ce privește istoria șahului, istoria colecționării de șah și a acestor aspecte, să zic, legate de partea de șah. De aceea, faptul că am găsit un set de șah într-o stare foarte bună, după cum vedeți și dumneavoastră, arată aproape nou, deși are aproape 100 de ani, este undeva de la sfârșitul anului 1920, începutul anului 1930, este mare lucru. Dar el aparține, de fapt, unui pasionat de șah care provine dintr-o familie importantă românească, o familie importantă transilvaniană și crujană. Este vorba de familia Șotropa. Probabil că și ascultătorii noștri și dumneavoastră ați auzit de marele academician Virgil Șotropa, care este, de fapt, unchiul acestui Virgil Șotropa care a avut șahul. Academicianul Virgil Șotropa a avut un frate, Emil Șotropa, care a fost unul dintre primii farmaciști din Cluj, familia Șotropa având o farmacie vestită în apropierea Teatrului Național în piața Ștefan cel Mare. Emil Șotropa, fratele academicianului Șotroca, a avut un băiat care este Virgil Șotropa, care l-a moștenit și ca și farmacist, a moștenit și farmacia și care a fost pasionat de șah. Domnul Virgil Șotropa a fost pasionat de șah, o să vedem și din documentele pe care le avem, la un nivel foarte înalt, atât organizatoric, cât și în ce privește relațiile cu mediul șahist internațional. Este interesant cum cineva din România, care, vrei, nu vrei, nu făcea parte din lumea bună, să spun, a șahului, era în corespondență directă cu campioni mondiali, începând din campionii mondiali de la secolul trecut, secolul XIX, până la campionii mondiali din începutul secolului 20. De asemenea, era în corespondență și în relații apropiate cu Federația Română de Șah, cu organizatorii de acea nivel a mișcării șahiste din țară. Practic, toată viața domnului Șotropa, farmacistului, tânărului farmacist Șotropa, se învârte în jurul șahului, iar aceste lucruri le găsim în documente. Interesant este că atunci când am primit acest șah, de fapt l-am primit prin intermediul unui anticar din Cluj, care și-a dat seama că piesele pot reprezenta ceva deosebit și, de fapt, mi l-a cumpărat soția mea ca și cadou. Știau că îmi plac și mi l-a cumpărat ca și cadou. Și atât domnul anticar cât și soția mea au făcut un lucru foarte important. De unde a provenit, de la cei care l-au vândut, au cerut, au întrebat dacă mai sunt documente. Și au venit cu câteva plase de documente care reprezintă, de fapt, întreaga viață, să zic, șahistă a domnului Șotropa. De asemenea, pe lângă faptul că are această istorie, este important pentru că reprezintă, de fapt, un anumit tip de piese de șah. Acest tip de piese de șah se numesc Staunton, după un mare jucător de șah, și sunt realizate de către unul dintre cei mai mari sculptori, am putea le spune, de piese de șah din lume. Este vorba de vestitul Jack din Londra. Menționați toate aceste inițiative pe care domnul Șotropa le-a
inițiat în lumea șahului românesc, dar și clujan, și aveți aici câteva documente. N-am putut să mă abțin să nu trag un ochi asupra lor și am să vă invit să ne prezentați. Sigur că da. Poate cea mai interesantă și frumoasă poză pe care o să o vadă, bineînțeles, și telespectatorii noștri, aici este albumul familiei Șotropa. Aici este el împreună cu soția pe bancă în Cluj, dar aici este el cu exact cu acest set de șah. De asemenea, avem câteva poze cu el cu copiii jucând exact cu acest set de șah. Se vede după poziția pe care o are, după modul în care au pus în valoare acest șah, chiar și pentru el era un lucru deosebit. Nu juca toată ziua ca acest set, se și vede după cum arată. Seturile de șah care se folosesc toată ziua sunt mult mai uzate. Fiind un set de șah mai deosebit și trebuie să spunem, la acea vreme nu erau ieftine deloc, nici nu se găseau în România. Sunt tare curios de unde le-a cumpărat, probabil cu urmare a avut mai multe drumuri în Germania sau poate direct am găsit niște reclame de la retailer din Londra care vindeau piese de șah. Sunt ferm convins că pe lângă acest șah avea șahurile uzuale, dar îl ținea cumva cu totul deosebit în cutia lui originală pe care o vedeți acolo și care l-au păstrat de fapt atât de bine. Cu siguranță acest șah din perioada interbelică se află într-o stare excepțională. Eu am fost foarte surprins atunci când l-am văzut. Referitor la contribuția domnului Șotropa pentru Federația Română de Șah, cred că ar fi util pentru telespectatorii noștri, pentru a înțelege anvergura acestor inițiative, să menționăm încercarea de a-l aduce pe un campion mondial aici în România. Aveți, cred, și corespondențe pe care le ținem. Interesant, este vorba de fapt de 2 campioni mondiali. Ca multă lume pasionată de șah în anii 20, să zic, și 30, domnul Șotropa era pasionat și era cumva îndrăgostit profesional, șahistic de Capablanca, de marele campion Capablanca cubanez. Avem între documentele de aici un răspuns la o invitație oficială pe care domnul Șotropa i-a adresat-o lui Capablanca, Raul Capablanca, pentru a vizita Clujul și a vizita România, în care acesta spunea că din păcate timpul nu-i permite, fusese la Bratislava și trebuia să plece altundeva, dar era pasionat de această personalitate a șahului. Între documentele care le avem este de asemenea o corespondență cu clubul de șah al lui Capablanca din Havana, din Cuba, în care cerea date președintelui acestui club referitor la Capablanca și nu exista internet la vremea aceea, deci toate mergeau pe corespondență directă și are foarte multe corespondențe cu cluburi de șah, cu mișcări șahiste, cu reviste de șah, prin care încerca să țină legătura. Capablanca a fost unul, poate mulți spun că printre cei mai talentați jucători de șah, a fost campion mondial și a avut un meci cu Alehin în care a pierdut. Nimeni nu se aștepta să piardă acest meci. Partea ulterioară este că și-a cerut revanșa. Evident, și-a cerut revanșa, Alehin ruso-francez, să-i spunem, că trăia mai mult în Franța, nu i-a acordat-o. Și nu i-a acordat, adică el a cerut să se satisfacă anumite condiții, dacă nu greșesc, cred că era vorba de $10.000, trebuia bursa respectivă pe care Capablanca nu i-avea, deși avea susținători suficienți, și a refuzat să-i acorde șansa. Și în toată lumea șahistă a fost o rumoare foarte mare referitor la faptul că acest Alehin refuză să-i acorde lui Capablanca revanșa pe care ar fi trebuit să o câștige. Bineînțeles, domnul Șotropa, fiind pasionat de Capablanca, era foarte pro-Capablanca în acest duel, să spun, și în unele dintre documentele pe care le are, inclusiv încearcă să mobilizeze lume și cunoscuți ca să forțeze acest meci revanșă dintre Capablanca și Alehin, care de fapt n-a avut loc niciodată. Între timp, Alehin a devenit tot mai important, a jucat cu Eve, care a pierdut titlul, după care și-a reluat titlul, venit tot mai important și domnul Șotropa l-a descoperit că de fapt este un foarte mare șahist și a încercat să se apropie și de acesta. Are corespondență și cu Alehin și, exact cum a spus și dumneavoastră, a încercat și erau
chiar și data era stabilită pentru un turneu pe care Alehin să-l facă în țară. Aici, de exemplu, în documentele pe care le avem, găsim, uitați-vă, domnul Șotropa, Cluj, 26 octombrie 1936, scrie și diferitelor ziare din București și din țară, în care încearcă să-i mobilizeze pentru a promova acest lucru. De exemplu, îi spune: asigurați pentru ziarul dumneavoastră formidabil că va fi un temeinic lucru foarte important și veți avea mii de oameni care vor citi acest lucru pentru că vine Alehin. Uitați ce spune el: sunt personal în legătură cu mari campioni de șah ai lumii. Dr. Lasker, nu uităm, a fost campion mondial în 1890, parcă. Capablanca, Dr. Alehin, fost campion, Dr. Öve, actualul campion olandezul. În strânsa corespondență cu doctorul Alehin mi-a comunicat dorința de a ne vizita țara și am început a mă ocupa de realizare. România este unica țară cu puternică mihare șastistică din Europa în care un fost campion mondial nu a călcat. Dr. Alehin a fost de pildă în Iugoslavia de 5 ori. Deci această corespondență, atât cu ziariștii cât și cu conducătorii Federației Române de Șah, arată eforturile pe care le-au făcut. Bineînțeles, probabil că istoricii mișcării șahiste în România, mult mai pricepuți decât mine, vor analiza aceste lucruri, se discute inclusiv de sume, că trebuie să coste, cât ar fi costat un simultan și până la urmă vizita lui Alehin în România nu s-a realizat. E foarte interesant și contextul, este vorba de sfârșitul anilor 30. Să nu uităm, România se îndrepta ca și restul Europei spre o nebunie. Mișcările care erau de toate sorginte, fascistă, naționalistă, de care comunistă, sovietică, erau toate amestecate una cu alta și bineînțeles că acest lucru a avut un efect asupra nerealizării vizitei lui Alehin în România. Foarte interesant pentru telespectatorii noștri ceea ce ați menționat referitor la cum erau disputate la acea vreme meciurile pentru titlul mondial. Pentru că în zilele noastre avem o organizație care guvernează aceste lucruri, FIDE. Dar la vremea respectivă, după cum ați spus, campionul mondial era cel care decidea. Putea să pună niște reguli, să ceară niște bani, fără nicio problemă. Și așa s-a întâmplat, din păcate, și cu acești doi mari campioni, Capablanca și Alehin. Dar, referitor la aceste piese, nu pot să nu remarc anumite lucruri specifice la ele. Primul ar fi că anumite piese, spre exemplu Calul sau Tura, au un mic însemn deasupra lor. Ați putea să explicați tuturor care este semnificația acestora? Câte o singură tură și un singur cal din fiecare au ștanțată o emblemă, practic o coroană regală. Sunt piesele care vor sta pe tablă de șah pe partea regelui. Acest lucru, sigur, era interesant, la început s-a gândit că este doar estetic, dar nu. În timpul meciurilor de șah, cum se înregistrau toate mutările, se înregistrau care de pe care parte. La nebun nu era problemă, pentru că era nebunul de alb și nebunul de negru. Dar la cal și la turn se puteau pierde și se încurcau. Și atunci, ca să știe exact care sunt, le-au marcat. Și, după cum vedeți, s-au păstrat aceste marcaje foarte bine. Este interesant cum și notația s-a schimbat foarte mult de-a lungul timpului la șah și că tot veni vorba de notație, am observat din nou cât de pasionat era domnul Șotropa și ce fel de diagrame și tabele putea să facă pentru a ține pasul cu lumea șahului. Am să vă rog să... Exact, e foarte interesant. Gândiți-vă câtă vreme este doar unul dintre caiete, câtă vreme a putut pierde pentru unii sau câtă vreme am putut petrece încercând să noteze totul. Acum nouă ne este ușor, deschidem telefonul, căutăm și găsim orice. Dar uitați-vă în acest caiet în care vedeți decupate, scrise cu mânuță, practic sunt toate meciurile din diferite campionate din tot secolul 20. Uitați-l, aici este Nimzovici, aici este vorba din Franța 1930, campionul Parisului. Aici este vorba de Germania 1930, turneul de la Svinemunde. Fiecare era notat, uitați-vă, scris mărunt, Lituania 1930, Italia.
nota ținute clasamentul. La cele din campionatele mondiale existau tabele în care își nota fiecare lucru pe care apăreau. Sunt sute de astfel de înregistrări. Uitați, Uwe, favorit cu nu știu cine. Germania a trecut inclusiv în primele înregistrări înainte de când era iar copil, Austro-Ungară, 1918, Anglia, 1906. Fiecare partidă era înregistrată, rezultatul acesteia este o muncă titanică, o muncă pe care cineva a făcut-o cu foarte, foarte mare pasiune. Nici nu vreau să mă gândesc, de fapt, ce informație avea o personalitate ca domnul Șotropa referitor la tot ceea ce ține de mișcarea șahistă mondială. Aceasta i-a permis probabil și să fie în legătură în corespondență cu marii cunoscători, să zic, de șah și campioni de șah, pentru că avea ce vorbi cu ei. Altfel nu reușești ca să-ți răspundă cineva la scrisori, când ești o persoană importantă, trebuie să ai ce să spui și lucrul acesta se vede. Un efort greu de imaginat pentru niște jucători din ziua de astăzi care, după cum ați spus, au acces la baze de date de milioane de partide la un click distanță, dar cred că acest șah mai are câteva mistere care trebuie dezlușite aici împreună cu dumneavoastră. Am observat că pe această piesă, pe regele setului de șah, există o semnătură sau un însemn. Dacă ați putea să ne spuneți despre ce este vorba. Mi-ați ridicat mingea la fileu cu lucru care îmi place, că de fapt eu nu sunt un mare șahist, nu cunosc toate datele acestea și competiții. Sigur, nu pot să nu remarc în ceea ce a zis dumneavoastră de rolul FIDE, care se pare că o ia la vale din nou. Zilele acestea se desfășoară turnee în afara și mulți dintre marii campioni se retrag din FIDE, nu știm ce va fi. Revenind la piese, aici să zic sunt un pic mai acasă. Iar este un exemplu foarte bun. De fapt, de ce este deosebit modelul Staunton de șah? Este deosebit din mai multe motive. Odată, el a apărut în anul 1849 fix. În 1 martie 1849, un domn Nathaniel Cook a cerut brevetul pentru acest tip de piese și le-a numit Staunton. Ce treabă a avut de fapt Staunton cu ele? Howard Staunton era un mare jucător de șah. Unii spun un campion mondial neoficial. De ce? Pentru că l-a bătut pe campionul Franței în anii 1840. A fost un meci la vestita cafenea Regence din Paris, unde se întâlneau mari jucători de șah. Au jucat un șah, culmea, nu cu piese franțuzești, se pare că cu piese englezești, nu cu piesele tip Regence franțuzești de atunci, cu piese englezești, și iar Staunton a câștigat. De aceea mulți spun că era un fel de campion mondial. Dar mai avea o mare calitate acest Staunton. Era un fel de influencer din zilele noastre. Nu avea YouTube, nu avea TikTok, dar avea ziare, era și ziarist, publica foarte bine și avea o foarte mare masă de oameni care îl ascultau. Cu alte cuvinte, apariția acestor piese făcute de unii dintre sculptorii majori din Londra de la acea vreme. Să nu uităm că Londra era centrul lumii în ce privește comerțul. Piața de Fildeș, de exemplu, din Londra era imensă, iar acolo se găseau cei mai buni sculptori și lucrători în Fildeș și în lemn din lume. Unii dintre aceștia erau reprezentați de familia Jack. Familia Jack, care a început din 1780 în Londra, iar John Jack este cel care a dus-o pe culmi, făcând acest model în 1849. Fascinantă da. Această poveste din spatele modului în care sunt prelucrate piesele și sper că în următoarea emisiune să putem chiar și să le testăm aici, pe emisiunea dumneavoastră. Dacă ați mai avea un mesaj pentru pasionații de șah sau colecționarii care sunt în România? E foarte greu să spun. Aș vrea să am poate un mesaj pentru tinerii care apreciază acest joc. Șahul este nu degeaba numit jocul minții. Sunt ferm convins că în emisiunea dumneavoastră le aduceți multiple motive pentru care a juca șah. Dar aș dori să apăs un pic pe partea cealaltă, pe partea în care piesele de șah reprezintă ceva cu totul aparte.
trebuie văzute nu doar ca simple unelte în care ne jucăm, ci trebuie să le vedem și valoarea lor artistică, istorică. Vedeți câtă pasiune au fost puse în ele. De fapt, dacă stai să le analizezi, vezi că cineva a lucrat extraordinar de mult. Sunt foarte multe studii referitor la acestea și o să vă pot da la nivel de amănunt. Dar este ca și cum ai lua un ceas elvețian vestit. Sunt oameni care lucrează un an de zile pe ceasul ăla și este important nu doar că se arată timpul și reprezintă un obiect, ci și acel craftsmanship. Cineva a stat și a lucrat foarte, foarte atent și micălos pentru el. Deci cineva cu mâinile lui a lucrat și a pus pasiune în ceea ce a făcut. Și atunci îi invit pe tinerii care le place șahul, tinerii care apreciază jocul de șah, să se uite un picuț atent și la piesele de șah și să-și deschidă ochii și mintea, inclusiv pentru ideea de a colecție. Se pot colecționa multe lucruri. Se pot colecționa timbre, se pot colecționa medalii, se pot colecționa tablouri, se pot colecționa cartonașe cu jucători de fotbal, tricouri, știu eu, pantofi de sport. Colecțiile de șah sunt cu totul aparte pentru că reprezintă și un mic obiect de artă, pe lângă un obiect de artă pe care poți să-l folosești în viața de zi cu zi. Deci sfatul meu, dacă este vorba să-mi permit să dau un sfat către tineri, este să se uite la aceste pietre de șah cu alți ochi și să încearcă să vadă și istoria din spatele lor. Pentru că nu putem vedea atât șahul cât fenomenul șahist, este foarte important de pus în context. Este foarte important, v-am dat niște exemple de regents, directoar, vorbind de elemente din istoria Franței, de exemplu, vorbind de elemente din istoria Germaniei, acel set de care v-am spus, Selenus, îl au de fapt la bază pe ducele August Selenus, care a fost cel care a făcut prima carte despre șah. Citind despre ele, înveți indirect un pic și de istorie. Nu mai vorbesc de mare campion de șah care au toți legătură cu partea istorică. Sunt convins că în urma emisiunii de astăzi și a ceea ce ați prezentat aici, telespectatorii noștri vor privi într-adevăr cu alți ochi piesele cu care joacă șah, atât la competiții cât și din vitrine sau de pe internet. Și săptămâna viitoare vom juca aici, pe studioul Recipioni, chiar o partidă cu aceste piese deosebite ale domnului din Delegan. Vă urăm o săptămână plăcută!